Bine v-am găsit la al doilea episod din Pe Șleau! Pe Șleau, podcastul nostru în care vorbim despre lucruri despre care vorbim prea puțin uneori. Și am avut deja episodul 1, care sperăm tare mult că v-a plăcut, în care am vorbit despre presiunea asta de a avea succes și de a avea viața pusă pe picioare la 20 de ani. Și dacă în episodul trecut am vorbit așa niște lucruri și situații mai generale, ne-am decis ca în episodul 2 să vedeți un pic mai din aproape cum ne-am lovit noi de aceste situații și presiuni și am vrea să vorbim în episodul 2 despre ai noștri 20 de ani și cum am gestionat, să zic așa, între ghilimele noi, stresul și presiunea de a avea succes și lucruri de felul ăsta. Da, raportând la experiențele noastre personale și vrem să mergem un pic mai în detaliu, cumva, în episodul 2. Acum vedem noi cât de în detaliu o să mergem, dar sperăm să vă placă și episodul ăsta, să stați cu noi până la final, da. Să ne dați like, share, subscribe și com și tot tacămul. Bun, o să abordăm mai multe subiecte astăzi, dar am o întrebare așa de început cu care vreau să ne începem povestea, dar cred că totuși, de fapt, până la întrebarea respectivă, aș vrea să se gândească fiecare, să aibă în minte cel puțin un exemplu sau două de situații stresante. Hai să ne gândim un pic, să ne gândim așa despre ce o să vrem să vorbim, pentru că, vedeți voi, până la vârsta asta, considerăm că toată lumea trece prin foarte multe situații de genul, inclusiv când ajunge și la presiunea asta absolut incredibil de mare de a avea succes în cei 20 de ani ai tăi. Gândindu-mă, mie mi-a venit ceva. Ție ți-a venit ceva? Da. Ok, hai să uităm bice atunci. Când ai simțit, Dana, tu prima dată că ești în urmă? Sau când ai simțit că, nu știu, lucrurile merg prea repede, viața se mișcă prea repede și ai avut așa primele stări de nu mai fac față? Acum așa, nu știu, în vârstă, în timp, în perioada vieții? Păi cred că cea mai stresantă perioadă e acum. Cred că cu anul ăsta... Cu finalul licenței. Da, e anul 3 care e cumva un amalgam de toate, sunt toate adunate, dar mi-amintesc că a fost așa un pic a fost chiar o perioadă foarte stresantă în momentul în care m-am angajat. Și asta a fost anul trecut. Zine așa, nu știu, în ce domeniu în care studiezi, un domeniu Nu, e un job part-time aleatoriu. care îmi permite să supraviețuiesc în studenție, e în Horeca. Real, da, uite, asta e o altă temă absolut importantă la fel. O să am ceva cu cuvântul absolut astăzi. Dar da. Da, și chiar dacă a fost la part-time, cu facultatea care îi și ia un fel de part-time, cumva. Da, chiar se simte ca un job part-time câteodată. Da, și faci de un job full-time, dacă le pui, le cumulezi. Atunci când a început primul semestru din anul, bine, eu am început să lucrez de anul trecut, semestrul 2, dar nu s-a simțit la fel de mult, pentru că a fost final de semestru, mă angajasem iarăși mai spre final de semestru, eram cu niște proiecte, cu sesiunea, dar nu s-a simțit atât de stresant cum s-a simțit, de exemplu, venea anul și ăsta. vara. Da, și o trebuit să mă învăț foarte bine să-mi organizez timpul, pentru că cum e și orarul nou, nu știi multe materii, nu știi cerințele de la multe materii, cum o să te evalueze, cumva vin toate odată, de la început, când vin și îți spun că fiecare profesor vine și îți spune că avem proiectul ăsta și cumva pe mine cel puțin mă panica și mă panichează chestiile astea la început, pentru că așa vin ca un val care te copleșesc. Plus că trebuia să mergi și la job în a doua parte a zilei. Și dacă nu mă înșel, erai și cu sala. Mergeai și la sală. Da, după am renunțat, pentru că am zis că de ce să nu-mi complic viața și să nu mai fac și un curs în paralel. Și am renunțat cumva la sală și am zis că fac cursul. Era un curs care chiar îmi plăcea. Era un curs care mi-a atras atenția și l-am făcut pentru că îmi plăcea cam despre ce era. Și nu mai făceam față, că și acolo erau 4 ore. Okay. 4 ore în care trebuia să stai zilnic, era online, dar conectându-te 4 ore zilnic în fiecare zi, nu mai aveam cum să ajung și la sală. Da, și după
a fost chiar super ok, pentru că a fost deja și semestrul ăsta, s-a simțit la fel, dar am reacționat un pic diferit, pentru că știam că o să se pună toate, o să se aranjeze toate de la sine, pentru că e doar faza de început, când vin toate odată, nu știi cum și de unde să pornești să faci un lucru, nu știi cum să-ți organizezi timpul încât să le faci pe toate. De unde să le apuci, de unde să le iei, da. Și s-a simțit un pic mai mult așa stresul ăla în primul semestru, acum chiar a fost super ok de gestionat știind experiența din primul semestru. Da, uite, asta e ceva fain ce extrag eu din tot ce mi-ai zis, și anume că cumva cred că poți să zici de tine că la un moment dat a trebuit să fie așa de dificilă situația, încât a doua oară când te-ai întâlnit cu ceva dificil, ai fost deja cât de cât călit în treaba asta, cumva familiar deja. Da, deci cumva devine familiar, deci cumva greu pe care îl întâlnești la un moment dat, că acum greu e de mai multe feluri, mai ales în diverse etape ale vieții. Da. Și mai ales că, nu știu eu, când vorbim așa, noi consider și că avem cumva acest mic și drăguț privilegiu de a spune că ce greu e la facultate, știi, pentru că totuși e o facultate, adică, dacă înțelegi ce vreau să zic, are you with me? So? Și mi se pare tare treaba asta și conceptul ăsta în sine, că cu cât mai mult treci prin chestii, cu atât mai tare te întăresc, te formează, nu știu exact care e termenul. Da, chiar. Da. Dar relațez cu tine și din punct de vedere de job și de sală. Asta e o chestie pe care aș vrea să o știe publicul nostru, care se regăsește cu experiențele noastre și gândurile noastre. Și anume că, în special în Cluj, cred că e destul de demanding, de fapt nu cred, chiar e destul de demanding să rămâi și în facultate integralist, și implicat, și cu viață socială, și cât de cât stabil sau independent, măcar puțin de familie din punct de vedere financiar. E o provocare destul de mare. Da, și mie mi se pare că e fain să încerci chestii, că nu regret că acum că am un program destul de încărcat, că chiar vorbeam și cu o prietenă că e chiar super fain că ai chestii de făcut, pentru că da. Bine, poate e iarăși acolo vorba de o extremă, că poate ar trebui să găsesc totuși mijlocul care să nu mă ducă chiar în extrema de epuizare și nici să zic că nu fac nimic. Și e fain să tot faci chestii, pentru că, știindu-mă pe mine, eu m-aș plictisi dacă n-aș avea chestii de făcut. Eu, dacă am așa un program zilnic care știu că fac asta și le bifez pe toate, eu super împlinită. Dar, cum ziceai și de viață socială, e un pic trist dacă cumva te axezi foarte mult doar pe facultate și pe job, care, în cazul meu, de exemplu, jobul nu e neapărat pe domeniu, nu îmi permite acum, momentan, cel puțin ăsta, e doar pentru a-mi asigura o viață. Normal, e chestia care, Cluj. Da, care trebuie să te țină în Cluj. Da. Și nu e neapărat în domeniu care să zic că mă tot dezvolt, învăț chestii noi și mă ajută pe partea asta profesională. Dar mi se pare și important să tot ai o viață socială cât de cât, să mai tot ieși, să mai petrești timp cu prietenii, să mai faci chestii care mai sunt în oraș, că altfel te cam epuizează și, nu știu, cazi într-un cerc din ăsta care nu se mai... Te învârtești în același cerc, în același cerc care nu se mai... În același ciclu. Da. Uite, eu asta prima dată am simțit că am rămas în urmă așa în general în viață, când, în viață, nu vreau să sune ceva dramatic, adică ceva dramatic, pentru că noi oricum persoanele pe care le aveți în acest podcast, cred că sunt niște persoane cât de cât optimiste, realiste și, nu știu, dreamy, aș putea să zic. Ceea ce toate mi se par niște calități frumoase, dar o să vedem cum o să ne facă viața să le privim în câțiva ani. Dar prima dată când am simțit de fapt că am rămas eu în urmă, a fost când începusem facultatea, lucram foarte mult în paralel diverse joburi din diverse domenii, mai multe, inclusiv voluntariat și așa mai departe, și au făcut viața și timpul pe care nu l-am gestionat foarte bine, în așa fel încât să îmi pierd anul 2 din facultate, să nu mai vin la facultate. Nu l-am înghețat. Eu am crezut că pot să duc. Și nu am venit la seminarii, la cursuri, la nimic. Credeam că dacă vin în sesiune e suficient. Nu eram la zi cu toate temele și proiectele pe care trebuia să le fac. Și mi-am zis eu așa mie că lasă că o scot eu la capăt cumva. N-am mai scos-o până la urmă, pentru că de asta am ajuns înapoi în anul 2, să reiau anul. Lucru care la momentul respectiv se simțea îngrozitor. Gândindu-mă că eu începusem cu o total altă generație,
din care făceau parte și oameni pe care îi știam eu de acasă, din liceu, deci încă o dată chestii familiare. Și gândindu-mă că nu termin licența și nu ajung la absolvire cu generația cu care începusem, pentru mine a fost așa o chestie gen, ai de capul meu, ce se întâmplă. Dar am reușit să mă calibrez super repede gândindu-mă, poate așa trebuie să fie, poate așa a fost să fie, habar n-am, adică ce era să fac, nu puteam nici să... Adevărul e că nu aveam prezențe, nu aveam note, nu aveam proiecte și normal că nici profesorii n-aveau cum să mă treacă pe absențe. Și ăla a fost momentul meu în care mi-am dat seama că sunt în urmă rău. Mi-am dat seama că sunt în urmă. Știam că nu pot să renunț pentru că eu am avut cumva norocul să găsesc domeniul ăsta destul de repede și să îmi placă foarte tare, să vreau să-l urmez. Dar atunci a fost o perioadă foarte, foarte rea, până când v-am cunoscut pe voi și echipa noastră. Eu și acum îmi amintesc momentul când... Chiar îmi amintesc foarte așa în detaliu când stăteam în amfiteatru și erai în față cu un rând. Cred că chiar scaunul din fața Justinei, cred. Și atunci când ne-a pus să facem proiect de echipă. De echipe, da. Da, și noi nu știam pe cine să mai abordăm. Da, deci voi erați voi cu grupul foarte... vostru deja 4 persoane și da. Eu nu cunoșteam pe nimeni din anul 2, pe nimeni. Absolut nimeni. Asta era o altă chestie, faptul că nu cunoșteam pe nimeni. Era altceva care mă îngreuna, să zic așa. Și îmi amintesc și eu cum m-am întors la voi, m-am uitat așa, am văzut că sunteți 4 persoane și am zis, oare mai aveți nevoie de un om? Și voi atunci v-ați uitat așa la mine și nu mai știu care mi-a zis că discutăm. Da, un pic ne-am luat pauză, un pic, nu știu, eram foarte așa sceptici pentru că noi ne găsisem deja ca echipă și nu știam dacă... Da, normal, nu știați cum zic eu ca om, nu știați dacă dar ne potrivim. Acum chiar îmi dau seama că a fost o decizie foarte bună. Da, și eu. Chiar a fost. Dar da, asta pot să zic că a fost momentul meu în care m-am simțit cel mai în urmă, dar aici am vrut să fac o paralelă. Deși a fost o perioadă în care m-am simțit, să zic, emoțional destul de rău în perioada respectivă, pentru că aveam fricile astea care erau constante și le gestionam cum puteam la vârsta aia care a fost anul trecut. Se simte ca 10 ani, nu? Da, foarte multe se pot schimba într-un an, asta chiar o altă treabă foarte faină. În ciuda tuturor stărilor prin care am simțit de atunci că am trecut și tuturor întrebărilor prin care mă gândeam și situațiilor că nu depășesc treaba asta, mai eram și la buget în anul întâi. Și de la buget am glisat și la taxă. Deci după devenise un stres și chestia asta de trebuie să fac bani să-mi achit facultatea. Da, părinții mei mă ajută și așa, dar fiind decizia mea să plec un an de la facultate, mi s-a părut unfair să îi las doar pe ei să plătească cum s-ar veni pentru decizia mea. Și ăla a fost momentul meu de a simți treaba asta. Și acum, aducând discuția, vreau să văd un pic cum te comportai sau cum te-ai comportat tu în situațiile respective. Nu știu, ce te gândeai, ce preferai să fii genul care se retrage și își gândește viața în liniște sau să fii genul care interacționează și află soluții de la alți oameni în momentul ăsta tău de stres? Probabil dacă era o chestie care ținea de alții, dacă era, nu știu, că ziceai de soluții, era o chestie care chiar simțeam că pot să mă ajute cineva, atunci da. Dar fiind cumva strict de a-mi gestiona eu timpul și de a face față cu toate, nu am simțit nevoia să... Bine, și genul de om care se închide în casă și nu iesă. Bine, la modul exagerat, clar, dar îmi iau timp pentru mine, adică nu contează cât de... Pot să fii o persoană foarte apropiată mie, care o iubesc maxim, dar cumva am nevoie să mă izolez, fie chiar și aia camera mea, cumva, dar să-mi iau timp pentru mine să procesez toate chestiile care urmează să fie. Chiar nu simt nevoia să interacționez în momente de genul stresante. Că simt că nu mă poate ajuta nimeni. Adică e strict o chestie ce ține de mine pe care eu trebuie să o rezolv cumva. Da, uite, aici mi se pare important de subliniat abordarea ta în treaba asta, pentru că de multe ori simțim sau avem oameni în jur care simt că sunt complet helpless sau că absolut nimeni nu-i poate ajuta, dar chestia pe care vrem noi două să o transmitem din asta e că nimeni nu te poate ajuta în contextul ăsta pentru că tu ești persoana care trebuie să ia decizia, nu pentru că nu vreau să... acum că mă gândesc că ce am zis sună că poate nu ar trebui să, nu știu, să mă izolez complet de oameni și să nu mai... Știi? Dar uneori chestia asta pe care am simțit-o și eu pot să duc un pic să înrăutățească un pic situația. Adică s-ar putea să te prindă foarte
mult starea asta în care ești, în care să nu mai tinzi vrei să mai interacționezi cumva. Și ce faci? Ai ajuns vreodată în situația asta? Da, acum că mă gândesc, da, cam de multe ori, dar am avut noroc de oameni de lângă mine care m-au forțat să ies de acolo. Nu că am vrut eu și am venit eu cu inițiativa, dar au fost oameni care m-au întrebat dacă mă simt bine sau mă întrebau, hai să ieșim sau să... Da, dar uite, ok, nu te-a forțat nimeni, dar o exista și în tine deschiderea cumva. Da. O altă treabă care mi se pare că în toată această perioadă de care am tot vorbit și în primul episod, foarte importantă. Să rămâi deschis la, nu știu, a încerca un job, a vorbi cu oameni, a sta cu tine, a-ți procesa gânduri și emoții și trăiri. Pentru că e ceva ce poate să te ducă mai departe, gen. Da, dacă poate stăteam singură, acum mă gândesc, dacă poate, atunci cred că era o izolare din aia mai... Dar așa cum nu stau singură și am noroc de un om lângă mine care mă cam scoate constant din stări de genul, știi? Și nu că mă forțează sau mă presează, dar știindu-mă foarte bine pe mine ca personalitate, știi cumva cum să acționez în momente de genul, știi? Și asta eu după le realizez că ele de fapt sunt benefice și poate pe moment eu n-am chef, chiar pe moment eu simt că n-am chef de niciun om, nu contează cât de apropiat îmi ești, știi? Îmi iau timp, dar nu durează mai mult de o zi. Mai mult, wow. Da, mai mult de o zi nu durează. Reușești într-o zi să gestionezi toate? Wow. Nu bine, starea oricum rămâne, dar nu e aia în care să vreau să mă izolez o săptămână. Nu-mi permite nici condiția, nici stilul de viață. Da, stilul de viață, dar așa cam o zi îmi ia ca să... Deci cumva, să zic așa... Bine, starea rămâne, dar de-a doua zi eu sunt un pic mai motivată. Ok. Mă automotivez, știi? Okay, și mi-au o zi în care pot să fiu dramatică și să zic că gata, nu mă las de tot. Și a doua zi să-mi revin la realitate și să mă automotivez, hai Dana, că s-au mai întâmplat chestii, o să faci față, știi, chestii. Acum că zici, mă regăsesc în abordarea ta și la cum iei situațiile astea, pentru că pasul ăsta de a încerca să, cum ai zis și tu, că stai o zi sau cât ai nevoie ca să procesezi un pic chestiile prin care treci, ca să vezi un pic toată situația. Ok, da, wow. Aici relatez? Ziceți-ne voi în comentarii. Da. Aici chiar empatizez foarte tare cu tine pe treaba asta. Mi se pare super important să poți în tot haosul, la un moment dat, în toate chestiile în care ești cu mintea, să poți la un moment dat să-ți iei un moment de respiro și să zici, ok, hai să văd un pic ce fac. Indiferent că plângi în timpul ăla, indiferent că râzi sau că, nu știu, ești singur sau nu, e importantă treaba asta de procesare, să zic, care la fiecare funcționează într-un mod absolut diferit. S-ar putea mie să-mi ia 2 luni, ție 2 zile, știi? Da, și mi-am dat seama de o chestie care mă ajută, îi să verbalizez. Chiar ajută. Mi-am dat seama că chiar ajută. Chiar dacă, cum am și zis, nu vreau pe moment să interacționez, nu vreau să povestesc, nu vreau să vorbesc despre asta, știi? Dar, în același timp, după ce vorbesc, mă simt mult mai bine decât m-aș fi simțit dacă nu vorbeam, cumva. Da, chiar dacă e cumva frica e așa, îți dai seama că te simți mai bine dacă o faci. Pentru că s-ar putea ca omul care te ascultă să-ți dea măcar un 1% de ceva nou, ca tu să poți să vezi altfel situația. E momentul ăla de inhibare, când îți vine să nu interacționezi, să nu ai nicio conexiune cu lumea reală. Așa. Voiam să vorbim mai departe de partea asta de autocunoaștere, autoeducare, reglare emoțională și chestii de genul, pentru că mi se pare iar o abilitate de care ai toată nevoia în perioada asta de 20 până la 30 de ani, gen ai toată nevoia să o formezi, să o dezvolți, să o crești în tine și așa mai departe. Și uite, la mine, de exemplu, pot să zic că am fost dintotdeauna foarte preocupată de a învăța mai multe chestii despre mine, de a învăța cum funcționează oamenii din jurul meu, de a fi foarte atentă la sentimentele și stările pe care le am, gândurile și așa mai departe, chiar dacă nu de fiecare dată reușesc să le văd din prima sau chiar dacă nu de fiecare dată reușesc să le gestionez așa cum aș vrea din prima. Cred că rămâne în continuare un subiect important de a-l avea în vedere în perioada asta a vieții, în special la intrarea în studenție și apoi mai departe. Da, că tot ziceai de faptul că dintotdeauna ai avut chestia asta
La mine a fost un pic diferit, pentru că eu nu am fost preocupată neapărat de fiind și acasă, cumva, făcând liceu, acasă, cu ai mei, trăind cumva împreună. Nu mă axam neapărat pe chestia asta, nu am fost niciodată... nu m-am gândit, chiar nu mi-amintesc să mă fi gândit vreodată că mi-ar plăcea mie să mă cunosc mai bine sau... Acum nu știu exact cum să explic, dar ceea ce simt acum, de exemplu, despre chestiile pe care le-ai zis și tu, de a te autocunoaște, de a vedea de a înțelege cât mai multe chestii despre tine, atunci nu le simțeam. Și aici, când am venit în România, am fost forțată mai mult decât o veni benevol chestia asta, pentru că mi-am dat seama că chiar chiar la aceeași întrebare banală de ce-ți place să faci, nu știam să răspund, știi? Trebuia să stau să mă gândesc foarte mult. Adică și până în punctul ăsta... am avut un hard time până să găsesc răspuns la întrebarea asta, ce îți place să faci, nu știu, și până și treaba asta cu pasiunea în facultate, eu o văd în felul următor, nu știu dacă o vezi la fel, dar eu o văd în felul următor. Ok, mi se pare că e foarte valid și foarte bine să ai toate pasiunile astea, să ai cu ce să-ți ocupi câteodată timpul liber, să ai aceste hobby-uri și chestii, dar s-ar putea de multe ori să trebuiască să faci și chestii care poate nu sunt pasiunea ta sau, nu știu, poate nu sunt neapărat 100% treaba pe care ai vrut să o faci, de exemplu, poate înainte, lucrând și eu în Horeca ca tine, nu pot să zic că aveam neapărat o pasiune pentru Horeca. Nu aveam nu știu, nu mă gândeam că poate să-mi placă așa de tare. Dar, într-o anumită idee, intrând în domeniul ăsta și pentru că am avut nevoia și... de fapt, am avut nevoia de această stabilitate, măcar un pic financiară, că tot am venit la Cluj, a devenit pentru mine un domeniu în care, efectiv, pot să zic că o parte din viață o văd în acest domeniu, gen. Mi se pare că toată treaba asta cu pasiunile e foarte fluidă. Adică nu ar trebui schimbătoare? Sau... Da, schimbătoare. Da, clar, este fain să le tot schimbi așa. Mi se pare un aspect foarte interesant să tot încerci chestii și să ai mai multe care să-ți placă sau să le schimbi. Asta vine cumva și în partea pe care o începusem noi la început, de a te autocunoaște pe tine. Pentru că, uite, dacă de mic, nu știu, ești foarte pasionat de muzică și cânti la instrumente sau chestii, da, clar, tu deja ai o direcție, să zic, un pic mai clară față de cineva care poate nu avea deloc pasiunea asta sau poate nu avea nicio pasiune. Nu pot să zic despre mine că eu când eram mică aveam o pasiune foarte clară și era doar una singură. Îmi plăceau mai multe lucruri pe care am tot încercat să le fac și după ulterior descoperisem voluntariatul, care a fost iar o altă lume pentru mine, care mi-a deschis așa ochii, să zic. Pentru că am observat că cu cât fac mai multe lucruri și cu cât încerc mai multe lucruri, s-ar putea să găsesc chestia care îmi place. Și asta mi se pare că e una dintre rețetele, să zic așa, secrete a descoperirii parcursului tău. Dar nici nu cred că poți să afli care ți-e pasiunea dacă nu încerci chestii. Așa e foarte adevărat. Chiar nici în domeniul nostru, care e foarte variat, care poți să faci foarte multe chestii. Nici acum nu pot să zic clar ce vreau să fac, pentru că eu în momentul de față am unele chestii pe care mi-ar plăcea să le fac, dar pe care nu le-am experimentat încă. Eu nu știu 100% că o să-mi placă sau că nu o să-mi placă. Cumva, poate este ceva care nu m-am gândit până în punctul ăsta și care s-ar putea, dimpotrivă, să-mi placă cel mai mult. Cumva. Dar din motiv că nu le-am făcut încă și nu am experiență într-unul dintre direcții, să le zic așa, la care m-am gândit eu, nu pot să zic până la capăt că mi-ar plăcea să fac asta. Adică mi-ar plăcea să fac asta, dar nu știu exact dacă o să-mi placă sau nu. Da. De asta voiam să avem discuția asta cumva așa, pentru că mi se pare important ca, nu știu, dacă există persoane care se uită la podcastul ăsta și poate se regăsesc măcar în câteva secunde din astea două episoade de până acum. Mi se pare important să transmitem ideea asta în continuare de a rămâne cumva cu o minte deschisă, pentru că tot făcând și încercând lucruri, s-ar putea să găsești exact chestia pe care vrei să te axezi. Și vreau cumva să transmit, sau cel puțin eu simt foarte tare chestia asta, că de îndată ce am reușit să văd altfel stresul ăsta pe care l-am la 20 un pic de ani, stresul ăsta situațiile stresante, să zic așa. Da. Presante. Cum? Presante, da, exact. Dându-mi seama că dacă îmi păstrez cât de cât abordarea deschisă, acum nu în fiecare zi, că normal fiecare are zilele și momentele lui în care
chiar nu mai are chef, în care chiar poate nu vrea să dea jos din pat și lucruri de felul ăsta. Dar mă gândesc așa că păstrând cât de cât o perspectivă un pic deschisă, reușești să navighezi mai ușor prin toate experiențele astea și nu doar să navighezi și să treci prin experiențe, ci să le și trăiești. Da. Asta cred că ăsta de fapt cred că e unul dintre secretele astea de a face față, că de făcut față oricum se poate, dar de a face față într-un mod mai distractiv, să zic așa, mai împlinit. Mi-a venit acum o chestie că eu abia, să zic, din semestrul 2 anul trecut am început să fac și să mai... Bine, și proiectele într-adevăr au fost mai creative și așa. Și plus că ne-am și găsit ca echipă, asta a fost un plus foarte mare. Oamenii din jur, wow! Da, mă gândeam acum că eu fiind așa o persoană mai introvertită, mie inclusiv până acum am reticența de a face un lucru. Chiar dacă eu conștientizez că vreau să fac tot mai multe chestii ca să experimentez și să-mi găsesc direcția care mi-ar plăcea să o urmez. Dar din cauza că de multe ori mă tot gândeam foarte mult dacă să o fac, să nu o fac și de multe ori mă împiedica. Și acum mă gândesc că poate categoric sunt oameni care sunt la fel, care nu sunt atât de activi poate la facultate, sunt așa mai retrași, da. Eu simt că sunt genul ăsta de persoană mai retrasă. Și până acum chiar nu prea am interacționat așa, să zic. Tocmai din cauza de oarecărei frici, deși nu pot să o explic neapărat, că nu a fost un mediu destul de confortabil în care poți să te exprimi și să zici chestii, dar eu fiind obișnuită, pentru că așa mi cumva firea să fiu mereu mai tăcută, mai timidă, cumva, mi-a fost foarte greu să ies. Nici acum nu pot să zic că am depășit. Da, dar ai tot încercat măcar. Dar măcar, da. Cu tine măcar am observat că mi-e mult mai ușor să interacționez random cu oameni, străini, așa, în tot felul de, nu știu, contexte diferite, voluntariat sau oricare. Adică nu mai am frica asta de a mă apropia de un om ca să îl cunosc, să mai vorbim, să știi? Dacă înțeleg că asta chiar ar putea să mă ajute foarte mult. Eu simt că am depășit cumva frica asta. Bine, eu oricum mă consider cât de cât o persoană extrovertită, dar consider că mai tare am lucrat cu gândurile astea și cu mica asta frică, să zic așa, de a socializa cu oameni pe care nu-i cunosc prin Horeca. Nu știu, mi s-a părut așa un context. Nu simți că e poate ceva asemănător. Pentru că mi s-a părut așa un context în care, ok, erau task-uri micuțe, oamenii veneau să comande chestii, doar să mănânce ceva pentru un eveniment, ceva de genul. Doar că eu în continuare trebuia să am această... să creez această conexiune cu ei. Și chiar dacă la început era doar, nu știu, ce pot să vă aduc de băut, ce pot să vă aduc de mâncare, în timp au reușit și să devină, nu știu, mici glume, mici schimburi de glume pe care le am între oameni și chestii de genul. Care Da. și astea foarte posibil că au ajutat. La mine așa să mă gândesc că sunt mai puține momente de genul. Adică... Dar cred că iarăși depinde de cum ești tu ca persoană. Dacă ești super deschisă către oameni, atunci oamenii simt chestia asta și îți deschizi și ei. În cazul meu, eu sunt conștientă că eu sunt puțin mai închisă și atunci oamenii nu prea vin cu inițiativă și nici eu nu vin cu inițiativă. Adică momente de genul, așa foarte random, sunt foarte puține care să zic că interacționez foarte mult cu oamenii. Adică interacționez, clar, pentru că e jobul meu, dar nu la modul de a vorbi așa ceva extra. E doar strict ce ține de lucru și atât, de a prelua o comandă și atât. Nu prea este loc dar nu am lăsat eu, cred că, loc de a discuții mai mult, știi? Nu prea am lăsat loc. De-aia cumva nu cred că... Dar înțeleg ce zici, că e un mediu în care, da, poți să faci, să interacționezi cât mai mult cu oameni, dar cred că în cazul meu, dacă îi să fiu deschisă, cred că ar... Da, și asta urma să zic că depinde tare de la om la om. Bun, deci cum ziceam, ca să ne apropiem așa cât de cât de finalul episodului 2, nu știu, aș vrea să vorbim așa un ultim subiect despre cum simți tu și cum consideri tu că ți s-a schimbat ție gândirea, îmbunătățit din, nu știu, de la începutul episodului
începutul episodului pentru episod, dar de la începutul primelor momente în care ai simțit un stres mai mare sau o presiune mai mare și sentimente mai intense, cum ai simțit tu că ți s-a îmbunătățit gândirea și cam ce ai făcut ca să faci lucrurile astea? Și după pe final aș vrea să ne gândim la câteva mesaje așa cheie sau ceva ce să concluzioneze, nu știu, ceva ce putem să transmitem fix oamenilor care se uită la noi. Da, e prima dată partea asta cu gândirea. Ce ai făcut ca să ajungi în punctul ăsta? Ca să reușești să gestionezi. M-am analizat foarte mult pe mine. Cum? Mi-am adresat foarte multe întrebări. Ok. Foarte multe. Extrem de multe. Exagerat de multe. Deci poți să zici că ești overthinker? Da. Sunt unul foarte înrăit. M-am analizat, dar și întrebările pe care au venit, nu neapărat am găsit la toate în răspuns momentan. Normal, pentru că și mi-amintesc de o perioadă în care forțam să găsesc răspunsuri. Și nu găseam. Și mă frustra. Și se duceau în stări din astea mai negativiste. Mai, nu știu, deveneam mai iritată, mai, știi? Acum nu mai știu neapărat ce întrebări aveam eu atunci și nu găseam eu. Și vreau să aflu răspunsul și nu găseam. Tot era pe partea asta de autodescoperire, cunoaștere, chestii. Dar am lăsat cumva timpul să curgă și poate în prezent deja am găsit răspunsurile. Acum nu pot să zic neapărat, pentru că nu mai țin minte ce întrebări erau, dar sunt multe la care cumva m-am liniștit cât de cât și care apar altele. Da, au fost, cum și-am zis mai devreme, au fost forțată, practic, să mă cunosc. Că am fost bine, la tine singură cred că a fost faină și trecerea asta că să te muți în altă țară, gen, să vii la facultate în altă deci țară. Dacă m-ar întreba cineva, cred că a fost cea mai bună decizie pe care puteam să iau pentru mine, ca persoană. A fost probabil și cea mai înfricoșătoare, așa-i? Nu. Nu ai fost neapărat speriată? Eu eram foarte entuziasmată. Tu erai foarte entuziasmată? Da, chiar. Eu n-am avut perioadă de adaptare din asta care vreau să merg înapoi acasă. Asta mi-era scopul, să ajung aici, cumva, din liceu. Și din totdeauna, cred că. Bine, în liceu era deja conturat că vreau să... era conturată ideea că vreau deja să merg în România. Și eu aveam o direcție. Ok, am înțeles. Deci cumva tu... Ok. Da, și eu eram super entuziasmată, adică eu nici măcar nu m-a speriat gândul că eu vin aici și sunt complet singură. Adică eu aveam șansa să mă duc în București la sora mea, de exemplu. Să fiu împreună cu cineva din familie care cumva să nu fiu singură, complet singură. Și aici am venit chiar complet singură, adică nu mai știam niciun om care să vină. Și foarte random am cunoscut o prietenă din liceu care aparent venea tot în Cluj să-și facă studiile. De asta au fost abia pe ultima 100 de metri, adică în autocar am văzut-o ca idee. Noi nu eram în legături neapărat. Și eu știind-o vizual și am mai interacționat pe la liceu cu ea, eram foarte uimită. Și m-am bucurat, clar, pentru că nu știam niciun om pe care să-l știu aici. Și am venit complet singură, dar nu am avut o perioadă de adaptare în care să plâng, să vreau acasă. Mi-a plăcut foarte mult. Chiar, nu știu, așa foarte repede m-am adaptat. Deci să zici cumva că toată partea asta ta cu cum ți-ai format tu gândirea și așa, au fost prin analiza pe care o tot făceai constant asupra ta. Da. Că ieșeau la suprafață chestii pe care eu nu le înțelegeam. Nu înțelegeam de unde apar, nu înțelegeam absolut nimic. Mi se părea că sunt ceață, că, nu știu, era așa într-o bulă în care chiar nu înțelegeam de unde apar, de ce să am stările, să știu mai mult la stări, de fapt. Că poate dacă aveam la început întrebări, nu știu, poate era un pic mai clar, cred, dar erau pur și simplu foarte multe stări pe care eu nu mi le puteam explica. Și nu înțelegeam de unde vin, știi? Dar cum ziceam, dacă m-ar întreba acum cineva, cred că aș recomanda la toată lumea să mute într-o altă țară sau să mute într-un alt oraș. Wow, ok, pentru că chiar ajută foarte mult pentru tine ca persoană. Deci să pleci din orașul care ți-e familiar în alt oraș. Da, și să fii complet singur. Ca să gestionezi stresul de... Te ajută foarte, foarte, foarte mult. Ok. Chiar, te maturizează în primul rând foarte mult. Și foarte repede. Foarte repede, da. Bun. O să zic și eu 2-3 cuvinte despre chestia asta. Cred că eu, cum am reușit să-mi formez, schimbat sau să mă adaptez la chestia asta, a fost că în continuu am rămas o persoană curioasă. Deci în continuu eram o persoană mega, mega curioasă. Eram foarte tristă dintr-un anumit subiect. Ok, hai să vedem de ce sunt tristă, care sunt toate chestiile. Da, partea asta de analiză. Eram foarte fericită. Ok, hai iar să vedem
sunt chestiile care m-au făcut foarte fericită, cum pot să le fac iar și... Wow, ce fain. Eu chestii de nu genul. mă gândesc la... Eu am analizat masterile negativiste. Nu, eu și pe care, cele, eu și pe cele pozitive. Asta e foarte bine. Și la cele pozitive erau cât de cât echilibrate, știi? O să iau un notes, să-ți iei o notiță pe chestia asta. Da, mi s-a părut important și încercam cu cât mai multe situații veneau, cu cât mai tare să încerc eu să mă învăț pe mine să navighez cât de cât mai ușor prin ele. Clar, nu am făcut asta complet singură, mereu au fost alături de mine persoane care îmi dădeau perspective, dar am reușit să le preiau pentru că am rămas curioasă. Okay. Și cred că dacă ar fi să transmit și eu ceva oamenilor care se uită la noi pentru toată partea asta cu presiunea și stresul și toate chestiile astea la 20 de ani, cred că ce ziceam și în primul episod, să se păstreze în cap abordarea asta de a face chestii experimentale. Gen de a testa lucruri, de a vedea, de a face prietenii și așa mai departe, ca să vezi cum poți să ducă lucrurile. Bun, asta a fost și episodul nostru 2, ai noștri 20 de ani, și ne vedem în episodul 3, în care luăm tot ce am vorbit în 1 și în 2, ca să vă arătăm în concret exact ce am făcut noi cu toate situațiile astea. Va fi vorba despre un proiect, dar nu vă zicem încă care. Vă ținem în suspans. Și nici numele. Da. Sper să vă placă. Sau sper că vă plăcut. Da. Cum am zis data trecută, like, share, subscribe, pe șleau. Da. Bye! Pa!